Hei, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod aici la Mini Ferma. L-avem pe Thanos. Găinile le-am pus lor apă caldă pentru că îngheață destul de rău seara. Hai să mergem un pic mai întâi la porumbei. Nu prea mare chestii să vă arăt, dar să nu ziceți că nu vi arăt. Am montat aici o policioară să stea și la lumină. Ăștia doi, nu știu sincer dacă s-au împerecheat, pentru că doar aici stă. Îi bate cealaltă pereche cărora le-am adus paie și stau acolo, se culcușesc. Nici nu știu dacă au ouat, pentru că le-am pus, nu, n-au ouat. Le-am pus acum câteva zile paie și le-au strâns acolo în cuibar, dar au luat toate cuibarele, ceea ce nu-mi place. Au făcut în așa fel încât să-i bată pe ăștia. Am încercat să-i bag și pe ei, l-am perecheat aici, pentru că vezi că am găurile astea și pot să le pun aceste două țevi. Și mai țiu l-am perecheat, i-am scos ieri seară, azi au repauză de mâncare. După ce voi termina videoclipul o să-i bag înapoi să se împerecheze și ei, poate Doamne ajută să ia și boxa, dacă nu va trebui să închid pe aia doi acolo sau o să-și ia boxă după ce o să ouă femela. Când o să stea masculul pe ouă, atunci o să poată să-și ia și masculul ăsta cuibarul cu neagra. Hai să vă arătăm și iepurii. Urmează să le fac curățenie la iepuri, mai ales la ăsta. Asta că aș vrea să-i fac curățenie la 2 zile, uitați cum facem. Și uitați ce e în carton, da. Deci chiar îl fac de râs, că nu se mai poate. M-a disperat. E singurul care face așa ceva. Masculul de uriaș pe gri. Le-am dat mâncare, le-am dat și cât un măr, văd că ăsta mai are. Ăla galben am văzut că l-a mâncat. Ăsta la fel mai are, cam jumătate. La fel trebuie să-l fac curățenie, dar este foarte înghețat și o să mă chinui o grămadă. Aștept să se mai încălzească un pic afară. Asta e încă năpărlire, deși nu înțeleg de ce toată iarna a năpărlit. Abia aștept să vină căldura, să montez femelele, să vină perioada de vaccinare. Cealaltă femelă de uriaș. Poate vom face și un giveaway când vom avea puișori, să dăm câștigătorului un puișor sau o pereche, vom vedea și ce pui voi scoate. Voi pune o sumă de abonați la care vom da drumul la giveaway. Avem masculul de Havana, care îmi face o grămadă de probleme. Stați un pic să... Și-a dat drumul la dezvoltare, s-a dezvoltat cum trebuie, dar a devenit foarte agresiv. Mușcă de rupe. Mascul foarte frumos. Să scoatem o serie de pui din el și probabil va fi disponibil sau sacrificat dacă nu voi găsi să-l dau. Am și găinile care n-au ele treabă că eu sunt pe aici.
și această femeluță care va pleca după ce o voi monta. În timp ce meșteram mă rup și mănușile. Va pleca după ce o voi monta, asta venind pe la jumătatea lui februarie, pe 15 februarie vreau să le montez. Așa, la asta i-am schimbat și zăvorul, i-am pus unul mai mare pentru că celălalt mi s-a rupt. Aici masculașul care așteaptă și el perioada de sacrificare. Și-a dat și el drumul cât de cât, cred că are undeva la 2 kg. E suficient. Dacă mai pune 1 kg sau 2 până la sacrificare e destul. El va fi sacrificat pentru cineva. Am o comandă de Paște. Aici femela de fluture, care abia aștept să o montez, să vedem ce va face și de data asta. Am niște găini foarte cuminți. Hai, frate, să vedem dacă pot să scot gheața. Deși am... Da, uitați aici gheață. Să-ți aduc și ție apă. Trebuie să mai testez astea pe aici, care se mai desfac. Să le pun apă. Asta e un masculaș foarte cu minte. Da, asta nicio șansă. Cocoșul de australorp care așteaptă și el găini de rasă. Primăvara asta o să achiziționez cel puțin 2 găini, sper eu. Aici masculul de cap de leu, care văd că și lui o să-i scot, că s-a desfăcut. Da, uite. Cam atât de frig. De aceea nici nu montez momentan. Masculul și cap de leu care în toamnă am avut puține dubii că o să ne părăsească, pentru că stătea într-un colț și nu mișca. Am crezut că se va duce. Știți că am avut probleme cu această rasă. Mi-au murit 2 femele. Sau... Da, 2 femele mi-au murit. L-am luat pe el, Cappuccino. Un masculaș destul de cu minte. E într-adevăr mai sperios. Care va avea și el de montat această femeluță. Puișorii vor fi de vânzare. Toți probabil o să opresc o singură femelă din el. De fapt din ei. Și ce se desface cu asta? De desfăcut după bolt s-a desfăcut, da? Gata. Și la tine. Așa, va trebui să vă aduc apă. Și astăzi o să mă bag să fac și curățenie. Aici australorpul pe albastru. Asta îl țiu pentru feta mea, fiindcă este un cocoș foarte blând. Fă-i găină. Haide. Hai. Deci, cum vă spuneam, niște găini foarte blânde. Mai am și un cocoș de pitic. Luasem pereche, femela a murit. Uitați aici cocoșul. Foarte frumos și el cu creastă bătută. Aproape face un an. Mai are un pic. Văd că are un deget rupt, acum am observat. Dar nu este o problemă. Am ridicat acolo și cotețul de porumbei, ca să nu stea pe pământ direct. Mâncătorul aici pentru găini. Am pus un mâncător mai vechi de porumbei. Cei care sunteți mai vechi pe canal știți că era mâncătorul de la aveam în cealaltă crescătorie. Trebuie să fac și aici curățenie. Vă cam și un ou. Am făcut aici 3 cuibare, așa. Fânăria. Stăm destul de bine. În spate am balozi de fân. În față paie. Și aici am lucerna, care aparent a rezistat eroic. Țin cont că le dau de 2 ori pe săptămână la iepuraș. Va urma să achiziționez încă o rasă, să zic așa, de animale. Rasă, nu va fi ceva de rasă, mă uit, pentru că
am o găină de mi-o oa înainte sub cotețul la iepuri și văd că n-am mai oat acolo. Și mă uit să văd pe unde și-a schimbat cuibarul. Deci cam asta a fost videoclipul. Noi ne revedem data viitoare.